De ce? Te întreb de ce. Uite-te în jur. Nu mai înțeles. Nu te înjur. Uite-te în jur. Uite-te în jur. Uite-te în jur. Bună ziua și bine v-am regăsit la a doua ediție emisiunii Algerianul Occidental. Astăzi o să discutăm mai multe chestii, să zicem, un pic sensibile și sper să vă fie de folos. Pentru că, hai să zicem că tot ceea ce filmez eu și o să filmez acum, o să încerc să duc niște dialoguri utile pentru toți românii. Fie pentru cei care sunt în România, fie pentru cei care vreau să emigreze, fie pentru cei care au emigrat. Bine, la emisiunea trecută, calitatea a lăsat un pic de dorit. Am filmat cu un telefon BlackBerry 8520, un telefon vechi, are o cameră de 2 megapixeli, chiar a ieșit foarte bine, având în vedere performanța acestui telefon în ceea ce privește telecamera. Ce pot să zic? BlackBerry-ul este cea mai bună telefoane din lume. Eu, decât să dau bani pe un iPhone, pe un Galaxy, care sunt foarte inferioare BlackBerry-urilor, aș alege BlackBerry. Mai ales că acum au ieșit două modele de telefoane, care Q10 și Z10. Sunt telefoane foarte bune. Iar ca și componentistică, ca și hardware, sunt foarte, să zicem, mult mai performante ca și să zicem, iPhone 5. Modelele astea două. Deci, net, puteți să vă uitați pe YouTube, sunt o grămadă de videouri care puteți vedea comparații dintre unul din aceste două telefoane, care normal sunt la fel, atâta că unul are o tastatură fizică, nu? Și celălalt are chiar ca și iPhone. Pentru că, de exemplu, eu urăsc touchscreen-ul și prefer tastatura. Și BlackBerry a creat chiar un model pentru mine, să zicem, modelul ăla, care îmi place foarte mult. Și nimic, uite, chiar dacă vreți un telefon de ăsta, vă le recomand, puteți să primiți mail-uri în timpul real. Iar ca siguranță e mai bun, pentru că e mult mai securizat. Securizat foarte mult, să zicem, pentru că face parte din acea categorie a telefonelor enterprise, adică de companii, de firme. Și pentru asta are foarte mare utilitate și manovrabilitate, da. Uite. Bine, astăzi ce vreau eu să vă prezint e situația României din punctul meu de vedere. Și hai să zicem un pic din emigrare, că nu o să vă povestesc foarte mult pentru că nu vreau să o lungesc. Probabil o să fac o altă emisiune pe baza emigrării. Deci în România știm foarte bine că am avut comunismul timp de, 30-40 de ani cât a fost, în anii 60, în 89, nu stau cum să calculez. Am avut o industrie, am avut o agricultură, produceam grâu, eram a doua țară din lume ca producător de grâu, produceam oțel, produceam mașini, produceam orice produceam, eram chinezi, să zicem, sau cel puțin asemător. Bun. Bine, au căzut Ceaușescu, industria s-a dus. Unde s-a dus? Poate vreți să vă întrebați unde s-a dus. Deci, hai să vorbim despre țările occidentale și chiar și America, care, să zicem că și-a băgat nasul la noi în țară și au creat mai mult dezastru decât să facă bine, nu? După care noi suntem aici valutați ca niște țigani, după ce ne-au distrus noua economie, nu? Pentru că ei au distrus-o, străinii la noi în țară, chiar dacă sunt puțini, pentru că nu poți să zici că sunt foarte mulți, ei ne-au distrus economia țării noastre.
Cum a făcut-o? Asta e întrebarea. Păi, hai să luăm exemple. Să zicem, fabrica ARO. A vândut o Nastase la o firmă americană, nu mai amintesc care, nu mai amintesc numele, la $100.000 pe vremea aceea. Ce a făcut firma? A luat firma respectivă, bine, a cumpărat ARO, nu? Și la urma urmei nu s-a ales nimic de ei. Fac pariu că au vândut terenuri, au vândut utilaje, au vândut tot ce era și nu investi nimic. Asta era promisiunea să investească bani în fabrica aia. La fel, sunt multe fabrici în România care au fost luate de firme străine, chiar după Revoluție, au venit în țară cu promisiuni că vor fac, că vă ăsta. Astea nu sunt întâmplate. Deci au făcut la fabricile respective, multe aveau utilaje noi, aveau un plan de producție, aveau poate și planificat exportul, pentru că normal că aveau colaborări ca și după Revoluție. Și a luat respectivele fabrici și ce a făcut? Le-a luat și au vândut terenul cu prețuri mai mari, au vândut utilajele, le-au exportat, alții poate i-a luat pentru fier vechi și vindeau fierul la un preț și oricum își scoteau banii și încă ceva. Și a fost investiții așa, dar nu a fost nicio investiție, să zici, care ne-a adus nou un profit sau un loc de muncă. Și așa, cu an de an s-a distrus totul în România. Agricultura la fel. Agricultura, de exemplu, acum e la pământ. Noi, ca o țară, ca țară, dacă nu avem resurse prime, materii prime, esențiale pentru a trăi, normal că trebuie să importăm totul. Dacă în alte sectoare, chiar dacă, să zicem, că exportăm ceva, poate exportăm, nu știu, servicii, nu? Să zicem, servicii informatice, servicii de alte tipuri, acum nu stau să intru în subiect. Să zicem că producem ceva, nu? Și avem colaborări cu țări externe, unde ceva bani intră în România, nu? De pe urma asta. Dar noi dacă trebuie apoi să importăm chiar și materiile prime, normal că pe o parte intră și pe alta ies banii. Asta e problema. Și noi nu avem agricultură, chiar dacă pare un sector mai puțin important, nu? Pare un sector puțin important pentru că e agricultură și toți acum tind ca să devină orășeni, mulți se retrag la oraș și lasă în parajele terenurile. Mulți care dintre străini și aici au, uite că o altă paranteză de făcut, străini care vin în țară și iau terenurile în arendă, iau subvențiile și se tiriază în altă țară, nu? La fel, o altă exploatare care a fost. Știm iară că România, înainte să intre în Uniunea Europeană, stătea foarte bine economic. Nu stătea foarte bine, dar stătea mult mai bine decât stă acum. Prețurile în România erau mult mai mici, dacă nu, poate la un sfert erau prețurile la anumite produse. Sau la majoritatea produselor, care acum, cu intrarea în Uniunea Europeană, s-au ridicat prețurile la nivel european, dar salariile sunt aceleași. E o diferență de cât? 1.200.000 vechi, nu? Din banii vechi, în plus. Și chestia asta nu ne dăm seama. O pâine costă la fel aici, costă acolo și salariile sunt la un sfert. De aia se trăiește rău. Și în felul ăsta, normal. Unde rămăsesem? Da, la exporturi, la importuri, bine, agricultura, ce pot să vă mai pun? Da, după ce am intrat în Uniunea Europeană, ce s-a întâmplat? Intrarea noastră în Europeană nu a fost altceva decât o spălare de bani a fondurilor europene. Și mai mult să ne bage pe noi datorii ca să trăiască alte țări bine. Astea occidentale. Nu? Pentru că asta s-a întâmplat de când de lumea. De exemplu, America, știm foarte bine că au mers în Africa, la fel și Franța, la fel și Italia, la fel și Anglia, nu? Au fost țări care au creat colonii în Africa, au extras resurse, au profitat de oamenii aia
și produs o stare economică proastă în Africa. Nu o stare economică, poate n-au nici economie, nu au nimic, nu au apă să bea. Ca să revenim la cel mai tragic caz, care l-am citit eu pe net, nu știu, nu acum câteva luni. Deci erau anumite firme de aici, de binefacere, să zicem, strângeau bani, nu, pentru lumea săracă din Africa și cu pretextul că o să meargă în Africa și o să creează puțuri, o să creează, știu eu, o să extragă apă ca să dea la oameni de băut, nu? Pentru că acolo asta e problema apei. Și mergeau în Africa și creau puțuri și tot felul și cu fise, înțelegeți? Deci lumea mergea și cumpăra apă și ăștia de aici donau bani, înțelegi? Și asta e altă chestie care a făcut-o chiar, mi se pare, americani. Nu știu dacă chiar și europeni, că și ăștia nu-i ceva noutate să facă afaceri pe spatele săracilor, nu? Și bineînțeles că acum ăștia emigrează toți aici și în curând o să fie Europa neagră. Pentru că e normal. La fel s-a întâmplat și în România. Dacă ei ne-au cumpărat industria și bătut joc de industria noastră, e normal că noi după aia emigrăm aici. Și bineînțeles că noi nu suntem văzuți bine. Și noi tot timpul am văzut străinii bine la mine în țară. Și asta e o chestie care doare. Dar soluția ar fi ca și guvernul, pentru că guvernul României nu are o soluție, nu are un plan concret. E multă vorbă și planuri generale, dar nu trebuie planuri generale, trebuie planuri concrete. Mers pe fiecare ramă al industriei, pe fiecare ramă a industriei, să zicem că și agricultura lui o industrie oricum. Bine, soluția în agricultură ar fi să se creeze în România, să zicem, niște asociații, fiecare deținător de teren să meargă să dea pământul ăsta în asociație, nu? Guvernul să nu dea subvenții, nu? În felul ăsta nu mai sunt ăștia care vin ca să spele bani. Și s-ar crea o agricultură, ar deveni automatizată, mai avea propriile resurse, s-ar importa mai puțin, ar fi mai mulți bani la buget, nu? Și asta ar fi o bună soluție. Și să zicem că la toată populația României chestia asta ar veni foarte bine. Ar fi, să zicem că salariile s-ar rămâni cu cel puțin 200 de euro. Așa să zicem, în termen de un an, doi. Că asta e o chestie esențială, chiar dacă nu pare, dar asta ridică traiul la om. Materia primă, ca să o ai. Și la fel, cu spălarea de bani, hai să revenim. Spălarea de bani care mai fost. Deci, guvernul, bine, am intrat în Europeană, au venit străini și au zis, bă, hai că vă facem autostrăzi. Toate licitațiile le-au dat la firme străine. De ce nu le-au dat la alea românești, scuză-mă? De ce trebuie noi ca români să emigrăm când noi putem să luăm fondurile alea, nu? Și să lucrăm în România, nu? La bani europeni, oricum. Că dacă a venit o firmă străină și a făcut lucrările alea acolo, normal că au fost profituri foarte mari, de milioane de euro. De exemplu, autostrada aia din Transilvania a fost făcut la preț dublu, dacă nu triplu, la cât se face o autostradă în Occident, nu? Deci banii unde sunt? Și ăștia au accesat fonduri europene, dacă nu chiar România a luat împrumuturi la femei pentru, să zicem, pentru transporturi, ca să favorizeze transporturile, nu? Și au creat autostrada asta, a venit o firmă americană care părea din Turcia, când acolo era o firmă americană, au luat licitația, nu? Și a început să creeze la autostradă și l-au lansat la jumate și au luat banii și au plecat, nu? Nu știu dacă încă mai lucrează cineva acolo. Dar asta e spălare de bani. Deci, fonduri europene. Venit pentru fonduri europene. Au băgat o țară în Uniunea Europeană ca multinaționale sau firme astea mari să meargă în țările astea mărâte, nu? Astea sărace, să face și la licitații, să ia licitația și să iei banii și după aceea să o taie. Deci asta e să zicem că intrarea noastră europeană nu a fost o intrare europeană așa cum credeți voi. A fost o intrare europeană ca să profite mai mult decât se poate, înțelegi? Să ne bage țara în datorii.
Deci au să fost un motiv bun. Bine, acum noi că am emigrat aici, care sunt condițiile? Condițiile sunt foarte proste. În primul rând, ești văzut foarte prost, pentru că ești român. Mass media e după noi, nu? Chiar dacă suntem aici 1 milion, suntem o comunitate foarte mare, nu? Normal că delicvenți, nu? Adică oameni care comit erori. Normal că sunt într-un milion, dacă unul face, dacă în fiecare zi face unul ceva, să zicem, un furt sau știu eu ce face, raportat la numărul de persoane care e un fapt normal. Deci nu avem cu ce să avem rușine, nu? Că fiecare pădure are uscăciunile lui. Are uscăciunile ei, nu? Bine, raportat la 50 de milioane cât italieni sunt aici, nu? Hai să pui că fac 50 comit 50 de infracțiuni și poate în român acolo printre ei, pentru că suntem 1 milion, chiar 2 să fie la zi, n-ar fi rău, pentru că noi suntem aici 1 milion. 1 milion rezidenți, dar sunt mulți nerezidenți. Foarte mulți. Și înseamnă că suntem aici cel puțin 2 milioane. Și mass media, bineînțeles că tinde cum să zic, bine, și pentru motive politice, nu? Ca să câștige alegerile, mulți conducători fac asta. Se bat de anumite chestii ca să câștige alegerile. De exemplu, când există alegeri, nu? Ca să atragă atenția lumii, ca să ofere ceva în plus la lume, nu? Ce fac? Pun în ziare tot felul, plătesc bunezi jurnaliștii, nu? Și ăștia ce fac? Ăștia, bine, românul a făcut o crimă acolo, românul a făcut o crimă dincolo și toată lumea și atrage atenția pentru delicvenți, pentru ăștia care emigrează, nu? Pentru emigranți. Și la asta vine Gigi și zice, băi, uite, eu o să securizez Italia, o să fac asta, o să fac asta. Și pe oamenii îl votează. Înțelegeți? Deci nu e chestie că sunt chiar așa mulți delicvenți. Chestia e că e o minciună la urma urmei. Sunt niște, cum să le spun eu, niște țigănii. Să zicem, a rangului mai înalt. Pentru că totul vine de acolo condus. Pentru că fapte urâte tot fac. Adică mai puțin sau mai mult, fiecare popor are o scăciune lui. Dar nu sunt așa multe încât să ne îngrijorăm. Asta ar trebui să fie ultima noastră grijă. Păi, normal că suferă de superioritate țările astea occidentale. Dacă voi o să veniți aici, o să vedeți că o să fiți priviți cu o anumită superioritate de ei. Ceea ce nu mi se pare corect, pentru că nu au niciun fel de superioritate față de noi. Tot aici. Ce să vă zic? Țineți aproape și la următoarea emisiune să vă prezint mai multe chestii frumoase. Dați share, like-uri pe YouTube, pe Facebook și pe viitor o să vă povestesc multe chestii care poate încă n-ați mai auzit de ele, care să vă ajute în viața de zi cu zi care aveți aici, dincolo sau pe unde trăiți. Nimic. Vă salut și să aveți o zi bună. Pa! Cum? De ce? Te întreb de ce? Uite-te în jur! Nu mai înțeles. Nu te înjur! Uite-te în jur! Uite-te în jur! Uite-te în jur!